Hei, bună tuturor și bine m-am găsit la un nou episod aici pe canal. Astăzi avem, în sfârșit, de data asta, real, episodul 61 din seria originală cu Skibidi Toilet. Ne-am uitat și ieri la un episod, ne-am luat un pic de țeapă acolo, pentru că am crezut că este episodul 61 din seria originală, dar de fapt își făcuse cineva un episod 61 care arăta foarte asemănător cu seria originală. Dacă vreți să-l vedeți și sunteți curioși despre ce e vorba, mergeți pe canal, îl găsiți imediat. Însă, astăzi avem într-adevăr episodul 61 din seria originală. Haideți să vedem despre ce e vorba, pentru că ne-a arătat în episodul trecut din seria originală, ne l-a arătat pe Skibidi-ul ăla pe care mulți dintre voi mi-a spus că este tatăl lui G-Man, că de fapt este omul de știință malefic din spatele, gen practic creierul organizației Skibidi, dar eu în continuare țin să cred că el este omul de știință și nu este tatăl lui G-Man. În episodul trecut pe care l-am văzut, care totuși am crezut că este din seria originală, am văzut cum Skibidi-urile mănâncă camere. Așa că sunt foarte curios să văd dacă acest personaj, să zic așa, o să facă același lucru și în seria originală. Sunt curios dacă G-Man împreună cu tatălui sau omul de știință malefic o să mănânce camere și în episodul ăsta. Hai să ne uităm un pic la copertă, hai să ne uităm un pic la copertă, la, cum se spune, cum o se zice, la thumbnail, așa, sorry guys, am avut un lapsus. Să ne uităm un pic la copertă, să vedem, avem acolo o cameră, da, o cameră femeie care are niște căști pe cap, ok? Deci probabil o să fie și Boxerman pe zonă, știți? Pentru că de obicei camerele își puneau căștile pe cap când venea Difuzorman pe lângă, Boxerman pe lângă și începea să dea drumul la arme. Pare destul de promițător, probabil o să ne bage un caracter nou, da? Ceva Camera Woman. Spuneți și voi în comentarii cum credeți că o să se numească personajul ăsta nou din seria originală. Iar până să începem, guys, nu uitați, dacă vreți să ne susțineți în tot ceea ce facem, o puteți face pe gratis în câteva secunde, mergând mai jos și apăsând pe butonul de like. E un tip de suport pe care ne-l puteți oferi pe gratis, durează câteva secunde, iar suportul pe care ne-l oferiți este absolut imens. Mulțumim tuturor care apasă pe butonul de like. Haideți cu episodul 61 și cu caracterul ăsta nou să distrugem bariera de 500 de like-uri. Mergeți mai jos, apăsați pe butonul de like, abonați-vă la canal dacă n-ați făcut-o încă și apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când postăm. Să nu mai stăm de vorbă și să-i dăm drumul la clip, sunt foarte curios. În sfârșit, seria originală, episodul 61. Haideți să vedem, guys, ok, avem o cameră fără o mână care fuge, bă, săraca. Bă, și din spate, fii atent, e un Skibidi de ăsta turbat, mă, frate, cu niște fire straie de l-o tăiat pe unul în două. Ok, după aia s-o și prăbușit, vine niște camere, bă, și ce cu Skibidi-ul ăla? Ia, hai să dăm un pic înapoi. Ok, deci am văzut camera asta care s-a prăbușit, cameramanii ăștia care se duc înspre luptă și de aici vine camera asta pletoasă, I don't know what's up with it. Ia, fii atent, că le-au făcut ceva, mă, fii atent că le trage cu rachete. Bă, ia uite-te la el, fii atent că le trage numai, bă, dar ăsta e destul de puternic, cine e ăsta? Ia uite cum vine camera asta, vine dansând, mă, frate, vine dansând, hopa, și acum o aplaudă, fii atent, o aplaudă, bă, și eu am aruncat ceva rachetă, eu da ceva, fii atent că și-o pus, mă, ce se întâmplă acolo? Și-o pus două cuțite în cap și le-o aruncat în el, acum s-a aruncat, a dat un backflip pe el și a tras apa. Și acum au căzut fix în fața noastră, fii atent, și ne dă mâna să ne ridice, hai noroc și hai salut. Bă, cine e? Și fii atent cum dansează toți. Bă, cine e efectiv? Mergeți mai jos în comentarii și spuneți cine e, pentru că aici se încheie episodul. Deci numai atâta ne-a dat. Bă, dar ce intrare mișto a avut, nu vine să cred. Hai să o mai luăm o dată, să vedem o dată care-i treaba. Ok, deci suntem aici unde apare Skibidi-ul ăsta de... Asta reușește să dea și cu lumini albe care paralizează Skibidi. Camerele, pardon. Ok. Și apare camera asta. Da, vedeți, apare camera asta. Camera asta care are și... Mă, ba nu e o boxă, mă, stai un pic, că nu cred că e o cameră, cred că de fapt este o boxă. Da, și fii atent, și își pune rachete și cuțite pe cap și apoi dă drumul la sonor și din cauza sonorului reușește să le arunce practic ca niște proiectile în adversar. Nu, fii atent că vezi că e destul de deștept făcut caracterul ăsta.
Deci fii atent cum apare dansând, pam pam, ok, îi dă cu razele alea, dar nu poate să-i facă absolut nimic, și bate joc de el că l-aplaudă, ia încă o rachetă, își pune alea 2 cuțite, dă drumul la difuzoare și le-a împlintat direct în ochi la omul meu. Dă un backflip, ajunge deasupra lui, îi dă jos protecția de la WC și îi trage apa. Mă, vezi că e super mișto. Deci e un fel de cameră boxă, ceva de genul ăsta, cameră boxă woman, ceva de genul ăsta, probabil. Foarte interesant, plin de surprize episodul ăsta. Scrieți și voi în comentarii cum credeți că se va numi caracterul ăsta nou. Credeți că se va numi Boxer Woman sau credeți că o să aibă alt nume? Bă, e foarte interesant, sincer, și puterile foarte interesante și faptul că merge așa dansând pe lângă ei în disrespect total. Nu uitați să lăsați jos în comentarii cum credeți că se va numi boxa asta sau camera asta nouă. So guys, aici se închide și videoclipul nostru. Nu uitați, dacă vreți să ne susțineți în tot ceea ce facem, mergeți mai jos și distrugeți butonul de like. Hai să distrugem butonul de like pentru caracterul ăsta nou pe care încă nu știm cum se numește. Hai să distrugem și barera de 500 de like-uri, abonați-vă la canal dacă n-ați făcut-o încă, apăsați pe clopoțel, iar până data viitoare, aveți grijă pe ce străzi mergeți, să nu dați cumva de camera asta dubioasă. Peace out!